Mănăstirea Brădițel și-a luat numele după dealul Brădițel pe care este situată. Mănăstirea se găsește în mijlocul pădurilor, la 25 de kilometri de Târgu Neamț, prin Grumăzești, cât și de Piatra Neamț, prin Bodești. La intrare ne întâmpină o frumoasă poartă, în spatele ei găsindu-se turnul Clopotniță. Brădițel este o mănăstire ortodoxă de stil vechi, de maici. Istoria monahismului la Brădițel începe în 1925, când aici se retrag călugării rămași pe stil vechi, după ce, cu un an înainte, 1924, Biserica Ortodoxă Română adoptase noul calendar. În 1927-1930, călugării construiesc aici un mic paraclis de lemn care, împreună cu chiliile, va fi dărâmat în 1936 de o rânduire a potrivnică stiliștilor. După ce am trecut pe sub turnul Clopotniță, intrăm în curtea interioară a mănăstirii. Vedem noua biserică construită în 1988-1995, pe locul alteia mai vechi din 1948. În jurul ei sunt chilii, trapeza și stărăția. Din partea vestică a curții vedem chilii, trapeza și intrarea în biserică. Biserica are forma de cruce, cu fundația de piatră și beton, cu ziduri, arcade și bolți din cărămidă. Deasupra ei sunt 3 turle în spirală, din care 2 mai mici deasupra pridvorului închis și una mare deasupra naosului. Biserica în care intrăm a fost sfințită pe 31 iulie 1995 de către înalt preasfinția sa metropolit Vlasie, în fruntea soborului Bisericii Ortodoxe de stil vechi din România. Suntem în pridvorul închis al bisericii, aici găsindu-se și magazinul bisericesc. Mănăstirea Brădițel are hramul mare, acoperământul Maicii Domnului, și hramul mic, izvorul tămăduirii. În interiorul bisericii vom remarca că doar catapeteazma și stranele sunt făcute de meseriași, iar restul, de la pictură până la dantelăria de lemn, lucrată mărunt, reprezintă priceperea și truda de mulți ani a măicuților. În construcția acestei biserici a intervenit un moment dramatic rămas legendar. Fundațiile ei s-au săpat în luna mai 1988 în jurul vechii biserici de lemn și chirpici, practic înglobând-o. După câteva săptămâni, când zidurile erau parțial înălțate, vin autoritățile să le demoleze, mănăstirea neavând autorizațiile de construire necesare. În acel moment, stareța adună măicuțele care se prind de mână în jurul bisericii zicând: "Omorâți-ne pe noi, să cădem sub ziduri și pe urmă stricați biserica." Impresionați, muncitorii refuză să se apuce de demolare. Se primește dispoziție de la București ca zidurile să nu fie demolate, dar mănăstirea este amendată. Lucrările totuși continuă, la sfârșitul lui august 1988, fiind îndepărtată vechea biserică rămasă în interior. Amintim și de faptul că acea primă biserică de lemn și chirpici a fost construită în 1948 pe timpul primei starețe, schimonahia Macaria Samoilă. Maica Macaria viețuia la mănăstirea Văratec, dar rămânând credincioasă vechiului calendar, este nevoită timp de 20 de ani, între 1927-1947, să pribegească prin pădurile Neamțului, timp în care a fost și arestată, bătută, umilită. În anul 1947, ea, schimonahia Macaria, este numită stareță la mănăstirea Brădițel, în anul următor începând construcția acelei prime biserici. Vedem frumosul baldachin din lemn sculptat și care adăpostește relicvarul mănăstirii. Obștea mănăstirii numără peste 100 de maici și surori, conduse din 1990 de stareța Varvara Blaga, după rânduielile și canoanele Sfinților Părinți și după tipicul Sfântului Sava. În mănăstire există ateliere de pictură, sculptură, tricotaj, țesut, croitorie. Sursa principală de întreținere o constituie cultivarea pământului și creșterea animalelor. La nord de biserică, lângă chilii, vedem un altar construit probabil pe locul primului paraclis, cel din 1927-1936, latura nordică a bisericii, apoi chiliile de pe latura vestică. De aici revedem turnul Clopotniță, iar în fața acestuia, stărăția, grădina cu trandafiri, chilii, trapeza și iarăși biserica.